AB care e inclusă, ca să fie și trebuie în funcție mențiunea asta, AB care e inclusă în planul ABCD, va fi parte a planului. Din asta, conform teoremei celor trei perpendiculare, rezultă că EMA e perpendiculară pe AB. Pe AB, da? Bun. EMA e perpendiculară pe AB. Legal, până după aceea, să redactezi și el pentru partea cealaltă? Da, sigur. Să zică și el pentru... Deci EMA e perpendiculară pe AB. Dacă EMA e perpendiculară pe AB, rezultă atunci... EMA B-i dreptul, deci... Măsura unghiului EMA B, EMA B, egal cu 90 de grade. Atunci ipotenuza la pătrat, adică EMB pătrat, EMB pătrat, egal cu EMA pătrat, plus AB pătrat. Care înseamnă EMA B? EMB o știm. 5 radical din 34 la pătrat, 25 ori 34. Minus 225 ori 2. Minus 225 ori 2. Egal cu? Cât? Cu AB. AB pătrat. AB la pătrat. Adică AB simplu va fi egal cu radical din 25 ori 34 facem înmulțirea. 25 ori 2, 4 ficem de aici. Așa. Mă de 400, AB la 2, 400. AB la 2, 400. AB la 20. AB la 2 face iubire. Adică din 400 din 9. Da, și 20. Egal cu 20. Calculul ăsta a făcut. 400 face și atunci 20. Te rog, Ștefan, să redactăm și partea pentru a găsi pe cine am zis. Pe BC. Tot de aici, pentru că M de perpendicular. Deci M de perpendicular pe... din poteză, uite. Planul ABCD. ABCD. Apoi. De desubt. Din piciorul... Perpendicular pe BC. Din DC e perpendicular pe BC. De ce? De ce e perpendicular pe BC? Deci, de unde știi tu că de ce e perpendicular pe BC? De unde știi că asta e perpendicular? Fiindcă figura ABCD, ce era dată? Din ipoteză. Era dreptunghi. Și într-un dreptunghi, unghiurile toate sunt de și ăsta, și ăsta, și ăsta. Sunt toate 90 de grade. Deci de aceea am dreptul să spun că de ce e perpendicular pe BC? De că perpendicular pe BC din cauza, din ipoteza asta, da? Din ipoteză. Și de ce asta este? Dreapta asta e inclusă în planul ABCD. ABCD. Și fiind inclusă, rezultă de aici conform teorema celor trei perpendiculare, teorema celor trei perpendiculare, rezultă că MC, exact MC, este perpendiculară PCB. PCB. Și dacă MC e perpendiculară pe CB, adică exact cum am arătat aici unghiul din 90 de grade, cine este ipotenuză între unghiul și CB? Când am aici perpendicular, ipotenuză este MB. Da? Unghiul care se opune în cerul de 90 de grade, cam că este ipotenuză. Și atunci ipotenuză la pătrat, MB pătrat, este egal cu MC pătrat plus CB pătrat. Și echivalent cu PMB, o știm, e 5 radical din 34 la pătrat, din 25 ori 34, egal cu MC, o știm că e 25 la pătrat, da? 25 la pătrat ar face cât 625, plus BC, BC pătrat. Unii se rezultă că BC simplu. BC la pătrat. Așa, și BC va face 15. Calculul care îl face, îmi duce și la BC care este 15. În felul ăsta am aflat dimensiunile dreptului. După distanță de la M la cer. Aici e povestea.
trebuit distribuse perpendicular la linie pe AC. Unde e pică? Pică nici nu. Cât este ție drag, nici nu. Pică undeva pe AC. Pică undeva, dar ne trebuie. Punctul ăla de 30 de copii, acolo. Care dimensiune? Putem să ne gândim la un dreptul cu dimensiune știute. BC cât a fost găsită mai 15 AP. Și AP 20. Da, 15. Și asta e 20, da? Da. Hai să lăsăm și noi dreptul. Acum mai zicem un plan. Da. Ăsta este de 20. Ăsta e de 15. Și eu am, din, am nevoie să văd din ea unii pică. Pe AC. Pe AC. Adică sunt și mai multe, ca să vă răspund. A, B, C. Și nu știu de acolo din spațiu, asta, asta fi MD. MD asta este. Da? Uitați, asta este. Unde pică perpendiculara adusă, nu așa, că nu-i perpendiculară, nici așa, pică undeva. Pică, parcă bunul simț îți spune cam așa pică. Ce s-ar fi pe picioare? Îl pun eu degetului meu cu AC. Adică așa acolo când pică, fii 90 de unde pică? Simt că pică mai aproape de ea. Cât ar pica la mijloc, mai spus eu? Dacă fi cine a ABC? De A pătrat. Pătrat? Dar e dreptunghi cu 20 și 15. Și diagonala pe 25, îi putem văzut, nu mă spita că zice. Da, probabil că îl facem rapid și vedem așa. Deci 400 cu 25. Da, așa. Dar trebuie localizat punctul. Ne trebuie neapărat parte nu mă pot mișca. Păi cumva e să-ți cer AC cât ai zis că 25. AC e 25? Da. Pe și MC e 25. MC și AC. Da. Dar nu ne ajută. Hai să ne concentrăm aici. Pe noi ne interesează să ducem din mână perpendiculară. Dar nu știu unde să o pun. Mai încolo, mai încoace. Trebuie cineva să mă ajute. Totuși. De ce trebuie să știm unde e localizată? Păi ca să știm distanța. Păi nu faci, putem să facem EMAC prin Heron și apoi prin teorema... EMAC, se află aria. Da, prin Heron. EMAC prin Heron. Și apoi nu mă interesează un pic la de aia, că e pe AC, baza, înălțime, sau e prin aia, da. Carta 1, carta 2. Da, da. Da, mă duc și așa pe Heron. S-am dat la pe Heron, e carta 1, carta 2 pe 2 și pe baza... De unde ar mai triunghi dreptunghic? E ma ce e dreptunghic? A, m-ai dus, a spus chestia asta. E ma pe ei dreptunghic. Da, da, face pe Heron. Dacă ar fi spirit, o variantă pe Heron. Pe Heron. Dar eu am alte da. Pretenții la fără. De asta dreptunghe zic la ADC și ABC. Sunt două triunghiuri dreptunghice unde trebuie să aflăm acolo teorema lui Pitagora. Păi am vorbit de asta. Asta e foarte simplu. Deci 15 și asta este rapid, asta de a face 25. Noi am discutat de asta, s-a văzut. Povestea este unde pică din mână perpendiculară. Mai aproape de asta, mai aproape din cel din mână? Acum, acum. Ai deci, de timp, da, acum, mai aproape de asta, mai aproape de ce, adică... Pica. Așa, o dă și pe banul? Nu. Înălțimea pica acolo. Cum era el de pe plan? Perpendicular. Pe orice viață va fi perpendicular. Și pe asta care te joacă acum. O duc la înălțime. Ne întâlnim pe o A, D, C. În A, D, C. Duc înălțimea. Și acum, M, D, perpendicular. Din picior am dus eu pe D, P. Perpendicular pe acele. Pe râgă, că a tot așa. A râgă, râgă. Așa am așa. Deci dă râgă, perpendicular pe AC. Și atunci e râgă, e tocmai ce trebuie. Perpendicular.
Da? Gremul R va fi perpendicular pe ACM. Și la întrebarea mea, unde pică perpendiculara din M pe AC? Acolo unde pică mai întâi perpendiculara din D pe AC. Pe care o duc. Teorema directă este. Dacă așa, și așa de mine dus, atunci n-am treabă. E rămâne perpendicular. Și nu e hero. Da, oricum, nu aș fi asta, dacă nu aș fi mai bine să faci ceva, să... Da. Bun, din încărcătură ieșai, cum să zici. Da. Dar, iar, mă întorc, trebuie găsită dintre două variante, cea mai scurtă. Și cum suntem la terenul celor trei perpendiculare, aici trebuie apă. Și cum vedem din testul slăbiciului, mă întreb, de ce? Asta e. Mă întreb, de ce? Nu, văd. Păi uite, de trei ori am aplicat o părere. Dacă iem de perpendiculară pe plan și din piciorul, fiind dreptunghi, de ce perpendiculară pe plan, așa atunci iem ce? Până dacă iem de perpendiculară pe plan și din picior, de A, e perpendiculară pe A, B, pe o dreapta din plan, atunci iem A, e perpendiculară pe A, B. Și nu avem pe asta. Foarte des. Asta se întâmplă. Multe probleme. O duc. O duc eu din picior perpendicular pe D, R, pe A, C, ca să-mi asigure priemul R perpendicular pe A, C. Cum A, C e inclus în forma B, C și din piciorul perpendicular am dus-o pe eu, atunci, clar, la întrebarea unei pică, răspuns, pică acolo, unde pică mai întâi perpendicular din D pe A, C. Pe A, C. Deci nu mai este, că am mai intrat asta la mijloc. Și am exersat data trecută pe mijloc în problema de valoare, pentru că s-a rotit să fie așa acolo, în condițiile acelea, dar aici nu. Da? Deci am întrebat unei pică, spune o pică. Pică acolo unde mai întâi pică pe perpendiculara din D, pe AC. Da? În el. Bine, da. Din D pe AC, corect. Din D pe AC. Da, și că am o punctură. Ăsta îmi meste mie. Poate împlunești în curul aia. Am creat condițiile teoremei celor trei perpendiculare pe linii directe. Corect. Să scriem asta, domn profesor. Nu știu, unde scrieți, vă ștept? Da, ștept. Da. Era bine să-mi lași figura aceea, da, mai face doar de față. Face doar de nou, de dreptul pe la cât tu ștergi, asta e foarte greu. Deci așa a fost ca să avem A, B, C, D și asta așa aici. Și am dus mai de R, de R. Și atunci spunem în redactare în felul următor. M de, chiar așa, să zic că Miruna. Miruna, te rog. M de perpendicular pe ABCD. Pe A, B, C, C, pe plan. Fie R, D, R, perpendicular pe AC. D, R, perpendicular pe AC, care este inclusă. Pe planul ABCD. La AC, care e inclusă în planul A, B, C, D. Restul cum R, perpendicular pe AC. Conform teoremei celor trei perpendiculare, rezultă că mr perpendicular pe AC. Și trebuie să o calculăm, cred. Și acum o calculăm, cred că așa ce distanță de la AC. Unde să le ducem? Pe ce în mr. Deci în triunghiul mr. R. A. Așa vrei tu. Dar MD nu am aflat-o? Nu am aflat-o, nu e tantă probleme, da? Bun, MRA, de acord. Da, avem MA, avem MR. Avem MA, MR, ăștia, nu, da, trebuie să aflăm. Și nu știu nici pe RA. Nu știu nici pe RA. Da, o aflăm. Deci ai știut pe asta, parte e 15. Da. Asta e 20. Toată asta am zis că e 25. Dar pe DR, tot de dreptul, 25, aflăm pe DR, de acolo. Cu?
prin două arii. Mai întâi facem cu aria calitatea 1, calitatea 2 și apoi prin baza înălțimea astea 2. Deci aria triunghiului, aria triunghiului ADC, ADC, aria triunghiului ADC, gândită pe două căi. Pe egal cu 15, 15 ori 20 supra 2. Și egală cu R, 25 ori R, R supra 2. Și atunci avem 15 ori 20, dar cu dr la 25, deci dr va fi egal prin 25, ai zis, prin 5, da? 15 ori 20 pe 25. Chiar că prin 25, că 25 mai este aici 4 ori 5. Da. Și rămânem 3 ori 5 și 25 cu 25, așa, 3 ori 4, dr egal cu 10. Și am găsit pe dr, și dacă l-am găsit pe dr, l-am găsit pe DR și acum mergem, știm pe DR. Și acum aflăm pe AR, într-un triunghiul de AR. Aflăm pe AR. Da, deodată puteai să mă aflăm pe AR deodată. Fără să mă duci așa, că mi-ai dus pe AR-a două, păi, nu știu ce. Dar deodată AR. Teorema nu știu. Teorema, nu, dar nu știu încă. Teorema aia cu A, B, pe A, că nu e egal cu ară, pe râcă și... Teorema catetă. O catetă la pătrat. Egal cu prosul dintre ipotenuță, ori umbra ei. Proiecție ei. O catetă la pătrat. Uite. Nu? La triunghiul de tunic. Uh-huh. O catetă la pătrat egal cu prosul dintre toate ipotenuța, ori proiecția ei. Dar de unde vine chestia asta? Fiindcă triunghiul A, D, R, ADR, e asemenea cu triunghiul ADC. Deci ADR, triunghiul ăsta, e asemenea cu ADC. De ce este asemenea? Păi sunt două triunghiuri de punice, uite ăsta aici și ăsta aici. Și au unghiul A comun. Și dacă două triunghiuri au două unghiuri congruente, ele sunt asemenea, și cel de-al care avem în 180 grade. Și începem să scriem. Să spunem, cum spuneam, triunghiul care e? ADR deasupra, triunghiul ADR. Și de sub, spuneam triunghiul ADC. Despre cele două triunghiuri, și spuneam noi așa, scriem laturile triunghiului ADR. Sunt acestea. ADR. DR. DR. Deci A, DR, DR și A, R. Poate cele trei. A, R. Și jos, punem latul pe triunghiul ADC. Și lui AD, AD, s-o pune unghiul lui de 90 de grade, este ipotenuză. Prima C, AD pe AC. AD pe AC. Așa. Egal cu DR. DR, DR e unghiul ăsta, da? Uh-huh. Și tot unghiul ăsta înseamnă DC. Din triunghiul, da. Din triunghiul mare. Supra DC. Și apoi pe AD. Și a treia latură care este cât? AD. AD. Și atunci o spuneți pe asta și pe asta. Și vine AD supra AC. Egal cu AD supra AD. Și de aici zice că A de pătrat, A de pătrat, este egal cu A cu oreară, A cu oreară, tocmai ce exact mai devreme. Pătratul din catete, e folosul dintre ipotenuza și proiecția sa. Și acum ar fi, în cazul nostru, A de pătrat, adică ce înseamnă? 15 la pătrat. Este egal cu A cu, toată, știu că este 25. Ori AR pe care nu știu. Ori AR. De unde scot că AR va fi egal cu cine de aici AR, egal cu 25. 25 ori AR. Deci vine 225 supra 25, da? Da, 9 egal cu AR. AR egal cu 9. Și egal cu 9 aici. AR egal cu 9. Și acum pe noi ne interesa distanța. Deci în triunghiul AR. În triunghiul M, A, R. Deci în triunghiul M,
A, trebuie să vedem așa. Măr cutie, că l-am aflat. Măr, măr, măr. Cum a făcut acum cât e măr? Păi, tocmai trebuie să aflăm pe măr. A, da, o știm pe mâna, care e 15 la mâna e altul. 15 la calendar. 15 la calendar. O știu și pe... Are, am aflat acum mâna. 9. Și atunci avem că măr la doua. La a doua. Egal cu 225 ori 2 plus 8. E o catetă asta, da? Da. Egal cu 225 ori 2 cu 15 ori 225 ori 2 minus cealaltă catetă la pătrat, adică minus 88, da? Da. Minus 88. Și avem 500 minus 81. 500 minus 81, care face acolo cât 400. 19, da? Și voi spune că mâr simplu e radical din 419, nu cred că este radical din 419. Și cu asta am găsit pe mâr distanța de la mâr la dreapta AC. Hai să mai vedem o dată problema asta la început și vreau să o trecem de vizită. Au fost niște momente destul de interesante. Da. Adică, teorema lui Pitagora, teorema celor trei perpendiculare, am aplicat-o de câte ori? De trei ori. De trei ori. O dată pentru a... Mâlapă, o dată mâlapă și o dată mădără. Mădără. Și am învățat ceva care trebuie să ne rămână, cum spun, totdeauna în minte, că distanța de la un punct la o dreaptă, când se pune problema, trebuie să duci perpendiculară din punctul acela, pe dreapta respectivă. Și dacă ai șansa ca ea să fie deja pe o perpendiculară pe planul respectiv, cum a fost la noi MD, atunci ia mârâ asta, problema spunea, unde îl găsesc pe râu, cum îl localizez? Păi pic acolo, unde pică mai întâi perpendiculară din T, pe HC. Ne trebuia râul ăsta din pământ, din iarbă verde, să zicem așa, ca să putem construi triunghiul M, D, R. Și am reușit în final, am luat, am amintit teorema catetei. Uite asta. Și ai văzut eu de bine, nu? Și ați văzut de bine din asemănarea triunghiului. A, D, R și cu A, D, C. Și tot atât de bine, după ce e înălțimea, înălțimea la pătrat, înălțimea adusă din unghiul drept, este egal cu produsul AR ori RC. De unde vine? Din asemănarea lui ARD cu DRC. Deci cum ar fi teorema? Deci teorema catetei. Teorema catetei. Care zice o catetă la pătrat, adică AD pătrat, egal cu produsul dintre ipotenuza AC ori AR. Și teorema înălțimii, care zice DR la pătrat, egal cu AR, ori RC, ori RC. Acestea le-am reamintit. Sigur că tu aveai dreptate de puteai duce pentru a arăta pe mâr. Deci pentru a găsi pe mâr, ai spus, nu mă interesează un epică. Eu voi gândi triunghiul area, triunghiul M, A, C, pe două căi. Mâna că odată e făcut prin Heron, că știi pe M-A, pe M-C, știi și pe A-C. Și ne amintim că pe o formă la Heron, S egal cu cine? Și S egal cu radicală din P pe lângă P minus A, pe lângă P minus B, pe lângă P minus C. Da? Unii P egal cu... Unii P egal cu C în perimetru, adică egal cu... A plus B plus C, totul pe 2. Și atunci, după ce afli area, gândește area pe care cealaltă, ca fiind baza AC, ori înălțimea, nu te mai interesează de pică, să fii sănătos. Numeric. Însă n-am ținut neapărat, n-am, nu te-am lăsat culoarul ăla, iar soluția este bună și în varianta aceea, nu te-am lăsat pentru că am avut teorema celor trei pe care ai creșit
Ca antrenament. Dar oricum era o grămadă până acum. Sigur că da. Ai observat aici că sunt cu radical chestiile cele pe acolo. Nu-i chiar la... Merge, una este cea care este de 15 radicale de rămâne aici. Nu, parcă asta era. E în A, 15 radicale. Nu, cealaltă 5, asta este 25. Nu chiar cu la A. Deci merge până la urmă. Dar totuși lucrezi. De când pe teoream cel de pe lucrat, rapid te-ai dus. Da, aceste lucruri trebuie să le reținem. Noutăți importante au fost aici, nu? Te-ai găsit? Da. Cât e ceasul? Și 50. Fără 10. Fără 10. Ne o facem sinteza, nu mai facem acelui cum este timp. Așa zicem sinteza orei. Da, puteți face un pic 10 minute. Ai de nelămurire sau? Nu, lăsați. La algebră vreau să facem un pic 10 minute, niște ștefan. Ce exerciții este astea? Ce exerciții vreau să faci la algebră? Cu funcțiile aceea ajuns tu pe acum. Exerciții, exerciții, dar în 10 minute... Nu trebuie să plece neapărat pe profesor care... La, totdeauna la oraș. Dar de săptămâna viitoare? Da, totdeauna la oraș asta. Eu așa trebuie să plec. Da. Insist să faci asta. Vă ajutăm să putem? Da, putem acolo, da? Hai să știu tot ce capă, ca să fie. Facem 5 euro, da? S-am făcut. Să rămân acolo de evenimente cu elante. Ne simteți la... Sunte la orei. Avem așa. Te avem, da? Te rog, trebuie să-mi duc la avem. Ce-am mai făcut? Te rog, catetitul meu, ținut. 3. Teorema catete. Teorema înălțimii. Am amplinit-o, da? Da. Apoi, teorema lui Heron, cam amintită. Heron. Apoi... Teorema lui Pitagora. Da? Teorema lui Pitagora s-au folosit deseori. Alte lucruri pe acolo. Cu dreptunghiul, prisma, triunghiulare. Așa. Am vorbit de prismă. Prisma. Prisma, dreptunghi... Dreptunghi... Triunghi... Triunghi... Echilateral... A fost important acolo să pică la mijloc înălțimea. Cam acestea au fost lucruri importante. Sigur că cei care doresc să vizioneze lecția noastră găsesc la profund online și ce trebuie să facă ei de luna. Povestește. Să dea like și share. Să dea like și share. Și încă ceva ce spune. Să spună la toată lumea. La toată lumea. La toți prietenii ca să se ducă vestea și să poată folosi și ei lecția asta. Așa este lecție. Deci de mâine încolo va fi pe internet. La revedere, dragilor.